Hai, salutare și bine la un nou videoclip pe Farming Simulator 22. Am revenit de la recolta grâu. Sunt cu combina mea clas, cu dominatorul. Facem o brazdă și după o să punem pe lucrător automat. Hai că ne băgăm înapoi pe brazdă. Hai că ne-am băgat și pe o brazdă nouă. Bine, vorba spusă nouă. Mergem așa în față cu combina. Recoltăm și noi. Recoltez, adică. Asta e mașina mea care transport eu diferite lucruri cu ea. Ar fi cazul să mergem cu tractorul pe teren. Cam așa arată tractorul meu de la exterior, un tractor Case, nu știu ce model de 100 de cai, e destul de bunicel așa el ca tractor, e bun. Hai că lasem urc aici. Cam ăsta e tractorul, acolo se vede în spate combina. Hai că mai are un sfert de bunker, cred. Stai. 4 tone 900 ceva. 4 tone și 16. Merge destul de bine. Acum astea o să le fac eu fășirile astea. Bun, cam atât a fost pentru acest videoclip. Eu v-am lăsat și pa, pa, ceau. O să vină videoclipul și de 5-6 minute. Eu v-am lăsat.